Medicina modernă în toate ramurile ei folosește în ziua de astăzi multă tehnologie și inteligență artificială. Pe partea de diagnostic avem aparate moderne de imagistică extrem de utile în descoperirea bolilor. Spre exemplu, acest ecograf de ultimă generație, prezentat recent la târgul MedFest organizat de Politehnica București. Este un echipament multidisciplinar care dispune de o gamă foarte largă de sonde. Practic, sondele sunt aceste device-uri ținute de medic în mână și sunt diferite în funcție de ce scanează medicul. Sunt câteva game de sonde, cu sonda lineară, cu acesta medicul poate scana tot ce înseamnă parte moale, sunt tiroidă, testicol, parte de vascular, musculoscheletar. Cu sonda convexă scanăm tot ce se află în cavitatea abdominală, aceasta este sonda convexă, frecvența sondei, 1.7 MHz, iar această sondă este o sondă phase array și este folosită pentru a scana cordul. Cordul aflându-se în spatele cavității toracice, nu putem pătrunde foarte bine cu sonda, de aceea are această formă mai micuță, mai compactă, pentru a putea pune sonda, poziționa sonda între coastele pacientului și a putea obține o imagine. Echipamentele pot fi staționare sau portabile. În această formă așa arată un echipament staționar. Staționar de ce? Pentru că este practic plasat pe niște roți și poate fi transportat de la un pacient la altul prin intermediul acestora. Cele portabile, cum avem aici, din forma unei tablete sau poate fi folosit ca sub forma unui laptop. Modelul staționar este dotat atât cu un ecran cât și cu un touchscreen pe care poți vedea aceeași imagine sau poți afișa ecografii diferite. De asemenea, atât din touchscreen cât și din consola aparatului poți selecta ce tip de ecografie vrei să faci sau ce parametri să fie măsurați. În ecografie există câteva moduri de lucru importante. Principalul mod de lucru este modul 2D sau modul bidimensional, unde medicul stă cel puțin 95% din timpul ecografiei pentru a putea pune diagnosticul. Alte moduri de lucru utilizabile este modul Doppler Color, modul Doppler Power și modul Doppler Pulsat. Cam astea sunt cele mai uzuale moduri. Pentru partea de ecografie tridimensională sunt niște moduri de lucru 3D și 4D. Sunt două moduri de lucru pentru ecografia tridimensională. Producătorul nostru a reușit să dezvolte un alt soft care se numește 5D. Bun, o să mă întrebați de unde a 5-a dimensiune, pentru că știm că trăim într-o lume cu 4 dimensiuni, dar o să vă răspund la fel tot printr-o afirmație. Când mergeți la un cinematograf și aveți acolo 7D sau 9D, practic noi ca și utilizatori sau ca spectatori, telespectatori, ce primim în plus de la acel cinematograf? Păi, se mișcă scaunele cu noi, ne stropește cu apă o doză de acolo, se mișcă ceva pe la picioare, deci primim mai multă informație. Același lucru s-a translatat și în partea de ecografie, AI-ul, pentru că acum totul înseamnă AI, avem foarte mult AI și în domeniul ecografului și practic ecograful poate să obțină o informație direct dintr-o imagine bidimensională. Și o să vă rog foarte rapid un soft banal, aș putea spune. Deci vedeți, aici avem carotida mea și avem bulbul carotidian, dăm un freeze și aici avem această foiță care se numește intima media vasculară, iar eu din interiorul ecografului, vedeți, îl detectează automat și ne măsoară media acestei grosimi, ne dă valoarea maximă și spune că a fost măsurată de 565 de ori. Această informație este obținută în nici 2 secunde. În plus, plaja de utilizare a aparatului este una foarte largă. Toate domeniile ecografiei, deci atât pe partea de vascular cât și pe părți moi. Spre exemplu, pe părți moi avem softuri specializate care detectează leziunile de la nivelul sânului sau ale tiroidei și calculează automat scorul BIRATS. Scorul BIRATS este, sau TIRATS la tiroidă, este un scor care cumva clasifică formațiunile și ne dă o diferențiere dacă sunt rele sau bune, dar sunt maligne sau benigne. Și la fel AI-ul face chestia asta prin apăsarea unui singur buton. Deci ajută cumva medicul curant să-l orienteze către diagnosticul final. Bineînțeles că la fel ca și la computerul de bord, pilotul automat la mașină, nu lăsăm 100% să ne conducă mașina, dar lăsăm să ne ajute. Deci la fel și aici AI-ul este nu să înlocuiască omul, utilizatorul, medicul, ci să-l ajute în obținerea unui diagnostic mult mai facil. Aproape toate aceste lucruri le poate face și varianta în miniatură a ecografului. Aceasta are însă un avantaj suplimentar. Poate fi folosită în zone izolate, unde nu ai curent, sau în ambulanțe. Totul e aici digital. Avem modul de lucru
clasic binodimensional, 2D, avem modul Doppler Color, pulsat, continuem. Deci toate aceste moduri care le avem în dreptul trackball-ului la consola staționară sunt digitale aici. Echipamentul folosește, merge și pe baterie, deci putem să-l scoatem de la, de la încărcat și portabilitatea lui îl face să poată fi să încapă, nu știu, într-o geantă de transport, oricum el vine cu o geantă specială de transport și se folosește în principal în partea ecografia, în partea de recuperare, ecografia musculoscheletică, în partea de traumatologie, pot fi folosite direct, avem echipamente instalate direct în ambulanțe pentru a putea face ecografie direct la locul accidentului sau ceva de genul. Se folosește foarte mult în medicina sportivă și mai este o, mai e o ramură unde sunt folosite aceste echipamente, fiind ceva mai mici, putem spune că sunt și puțin mai accesibile la preț, în partea de medicină veterinară, pentru că și animăluțele și ele au nevoie de ecografie ca și noi. Pe partea de intervenții chirurgicale, în sălile de operație, inteligența artificială ușurează mult munca medicilor și aduce avantaje uriașe pacienților. Cu ajutorul roboților chirurgicali, inciziile pot fi și mai mici de un centimetru, iar intervențiile sunt infinit mai precise, inclusiv când vorbim de intervenții extrem de minuțioase, cum sunt cele pe creier. În cazul robotului de față, discutăm despre, cum a spus și dumneavoastră, un robot de neurochirurgie. El ne ajută de principiu pe intervențiile de tip biopsie, neurochirurgie funcțională, pentru intervențiile pentru Parkinson, de DBS, focare epileptogene, parte de endoscopii transnazale pentru anumite tumori, hipofizare greu de ajuns, se pot accesa cu el. El, de principiu, ce face cel mai bine? Setează traiectoria. De fapt, este un ajutant al medicului, este mâna a doua, niciodată nu va veni să ia locul, pentru că robotică fără medic nu există. Medicul ce face? Capturează imagini din CT și RMN ale pacientului, identifică focarele problemă, respectiv poate tumorile. În cazul de față avem chiar un CT al unui craniu cu 3 tumori. Ori la birou, ori în confortul casei, își face traiectoria, pre-planning-ul operator îl face, ajunge la spital, îl încarcă în robot, după care poate continua intervenția și robotul propriu-zis îl ajută în precizie. Din nou, în robotul de față, precizia este submilimetrică, de 0,75 mm, lucru foarte important în neurochirurgie, cu cât suntem mai precis, cu atât mai bine. Robotul, deși este un dispozitiv sofisticat și polivalent, este ușor de utilizat de către neurochirurgi. Partea de planning preoperator, medicul are vizibilitate 100% pe toate reperele anatomice. El decide exact punctul în care vrea să meargă. Într-adevăr, vor fi anumite semnalări din partea robotului, dar vor fi doar sugestii. Niciodată nu îi se va impune neurochirurgului să facă un anume lucru. El este în scaunul șoferului, să zic așa, el conduce operația, nu va interveni nimeni peste el. Dispozitivul, al cărui acronim pare numele unei femei, are și numeroase protocoale de securitate pentru a nu face pași greșiți în timpul operației. Asta este rolul ei, să elimine orice posibilitate de eroare din partea fizică, să zic așa, de manevrare și de inserare propriu-zis a electrozilor, de exemplu, sau a instrumentelor pentru biopsii. O să, în demonstrația următoare, o să vă arăt cât de precisă este și faptul că orice s-ar întâmpla nu se mișcă. Unitatea robotică are jumătate de tonă, este imposibil de mutat de pe loc. Odată stabilit planul de tratament, robotul este negat la măsură precis și rapid. În cam 2 minute poate ajunge la o tumoră din creier pentru o biopsie, spre exemplu. Se poate observa aici planning-ul preoperator, să zicem, în cazul de față, cum am zis, are 3 tumori. Am setat traiectoriile care se văd aici, după care, într-un mod foarte simplu, apăsăm traiectoria pe care o dorim, apăsăm pe drive-thru trajectory, ne va anunța că există instrumente puse și să fim atenți să nu cumva se întâmple ceva. Aici ne întreabă să fim siguri că instrumentul nu este în câmpul pacientului, deci să fim cât mai safe, îi spunem că este în regulă. Și aici o să vedeți pe ecran că există imaginea cu o pedală. Fără această pedală nu se poate face nimic. Medicul controlează în totalitate. În momentul în care a ridicat piciorul de pe pedală, robotul s-a oprit în orice poziție ar fi. Apăsăm pe pedală și o să vedem robotul cum începe și se duce pe traiectoria lui presetată. Se duce încet, brațul propriu-zis se articulează în 3 puncte. Ne roagă aici să validăm încă o dată instrumentele.
să fim siguri, după care se va duce, cum am zis, pe traiectoria presetată. Deja am ajuns perpendicular cu punctul nostru, cu tumora propriu-zisă. Pentru pacient, avantajele unei intervenții cu acest robot chirurgical sunt enorme. Cu el, riscurile de a atinge țesuturile din jurul tumorei sunt aproape eliminate. Operația în sine durează puțin, iar după ea recuperarea pacientului va fi extrem de rapidă. La târgul MedFest de la Politehnica București au fost prezentate și alte dispozitive medicale, precum simulatoare pe care studenții la medicină, medicii rezidenți și medicii pot învăța și exersa intervenții chirurgicale, sau manechine care simulează situații de urgență, precum un infarct, un accident vascular cerebral sau o traumă.